în trecerea grăbită prin lume către veci, făstind măcar o clipă să vezi unde treci. Actorii teatrului Alexandru Davila din Pitești, în frunte cu directorul Constantin Cotimanis, au inițiat un proiect de suflet pentru iubitorii de teatru și poezie, intitulat generic Teatrul ca poezie. Făstim să vezi durerea și lacrima arzând. Fă-ți timp să poți cu mila să te alini oricând. Fă-ți timp pentru adevărul și adâncim de vis. Fă-ți timp pentru prieteni cu sufletul deschis. Fă-ți timp să vezi pădurea, să asculți lângă izvor. Fă-ți timp să asculți ce spun o floare, un cocor. Fă-ți timp pe-un munte seara, stând singur să te rogi. Fă-ți timp frumoase amintiri de unul să-i voci. Fă-ți timp să stai cu mama, cu tatăl tău, bătrân. Fă-ți timp de o vorbă bună, de o coajă pentru câini. Întrecerea grăbită prin lume către veci. Fă-ți timp măcar o clipă să vezi pe unde treci. Fă-ți timp să guști frumos din tot ce e curat. Fă-ți timp că ești de multe misteri înconjurat. Scopul acestui proiect este de a-i aduce pe actori mai aproape de spectatori prin intermediul internetului și de a le transmite emoția recitării de poezie. Fă-ți timp cu orice taină sau adevăr să stai. Fă-ți timp că toate acestea au o inimă și un grai. Fă-ți timp să asculți la toate, din toate să înveți. Fă-ți timp să dai vieții adevăratul sens. Să știi, zadarnic ai să plângi. Comoara risipită a vieții nu mai strângi. Fă-ți timp. Acum. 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 Fă-ți timp acum. Nu uita. Fă-ți timp.